Mă numesc Simona, am 30 de ani, am terminat liceul de muzică, 2 ani de facultate, eram dirijor la Orchestra de Muzică Populară Românașul. În 2009 l-am cunoscut pe Nicu, date fiind de circumstanțe a trebuit să renunț la o parte din cariera mea muzicală, pot să spun așa, dar în prezent sunt o mămică a 3 copii. O fetiță de 9 ani, un băiat de 6 și încă o fetiță de 3 ani. Eu l-am cunoscut pe Nicu când era arestat, mai avea 2 luni până să iasă afară. Iubitul unei prietene de-a mele era arestat, coleg de celulă cu ea. Prietena mea nu avea bani foarte mulți, era numai ea cu maică-sa și eu ajutam, eu mergeam cu ea în fiecare săptămână la prietenul ei, duceam pachete, de pe telefonul meu suna și așa ne-am cunoscut, că nici prietenul ei nu avea acolo telefon când ieșea la punctul de lucru și atunci automat sunau pe telefonul meu. La început, sincer, nu l-am suportat, nu vroiam nici să vorbesc cu el, zic, îi dau cu bolovanul în cap, zic, nu vreau să vorbesc cu tine, nu nimic. Până într-o zi când, cred că eram foarte relaxată, eram foarte bine dispusă când am văzut că sună, nu era nici prietena mea la mine încă, că de obicei venea la mine la cafea dimineață, încă nu a ajuns și zice, ce faci? Zic, bine, beau cafea, tu ce faci? Da, bine, că lucra la depozitul de bere. Zice, da, beau, încă știu că o zis, Reds. Zice, am auzit că tu știi să cânti. Zic, da, zic, știu să cânt. Zice, da, ce cânt? Zic, păi, acum de toate, dar zic, acum muzică populară mai mult. Vai, îmi cânti o melodie. Zic, îți cânt. Zic, ce melodie? De la cine? De la Nicoleta Voica. Și am cântat și de atunci am tot vorbit la telefon. Atunci, parcă nu mai îmi părea antipatic. Și tot am început să vorbim. Chiar când ne-am cunoscut, nu pot să zic că m-a atras ceva în mod special. V-am zis chiar la început. Îmi părea antipatic, dar pe urmă, ajungând să-l cunosc, povestind mai multe despre viața lui, despre viața mea, am ajuns să fim foarte buni prieteni. Deci eram impresionată de faptul că el fiind acolo vorbește cu atâta seninătate despre ce-a făcut și se vedea, sau poate așa îmi dădeam eu seama că îi pare rău de cele făcute și nu știu, aveam parcă așa încredere în el, să povestesc, să-l ascult, să mă asculte, deci povesteam de multe ori când eram la lucru până mergea, dacă nu aveam repetiții sau ceva, poate vorbeam cu orele. De multe ori mă întreba, tu Simona, tu ce ai văzut la mine, de ce nu m-ai lăsat în pace și nu ți-ai văzut de viața ta? De fiecare dată îi ziceam, Nicu, zic, dacă noi în primul rând am fost buni prieteni și ne-am înțeles că să fim împreună, acum de ce să-ți dau pace dacă eu, într-adevăr, da, eram și dirijor la ansamblu, mergeam și la facultate, el, poți să zici că era vagabond, nu proaspăt ieșit de la pușcărie, dar asta nu însemna că nu se poate schimba. Deci eu aveam încredere asta în el că, se poate schimba și merită o șansă și dacă nu ești alături de el, nu ai cum să te schimbi, pentru că singur nu poți. Foarte, foarte rar cred să fie persoane care să se poată schimba singure fără să aibă pe cineva lângă ele. Eu cred că am rămas împreună chiar și în momentele grele, pentru că aveam, nici nu știu cum să zic, aveam încredere unul în altul, ne sprijineam, ne completam în momentele în care era greu. Poate dacă el zicea că nu se poate, că uite-te cât e de greu, hai să ne despărțim, eu ziceam, hai că totuși încercăm, că există, că se poate. Deci optimismul care te duce cu gândul măcar spre ceva bun și aia îți dă o speranță în plus. Și asta am zis, hai că încercăm, ne zbatem, mai trece o perioadă și tot o să fie bine. Și așa, de-a lungul timpului, încet, încet, am reușit să realizăm mai multe împreună. De când am început relația cu Nicu, chiar la început, era super, mergeam împreună la repetiții, deci colegii mei de la ansamblu, cu care practic petreceam mult timp, erau super, deci știau că era arestat și când eram eu în turneu, că el urma să iasă afară, eu mai aveam încă o săptămână de turneu, deci îi știau situația, știau că practic poți să zici că e infractor, nu? Știau cine e eu, dar pentru asta niciodată nu a făcut diferență între mine și el sau între ei și el. Dacă eu mă simțeam bine și eram fericită, erau și ei, deci tot timpul încă se bucurau dacă ieșeam la un suc, la o cafea, la o bere, la orice, sau pur și simplu făceam noi un chef să cântăm, să ne distrăm, venea și el, încă dacă se întâmpla că nu vine, sunau, unde e Nicu? Chiar, deci am format legături frumoase și el alături de noi. Și ce s-a schimbat acum pe parcurs, după ce mai multă lume a aflat, inclusiv părinții de la alți oameni, normal că au aflat numai lucrurile rele, că
E așa, că a fost pușcăreaș, că a făcut aia, că a făcut aia, că a făcut aia, că a făcut aia și atunci, normal, automat, ce era de făcut? Ca să nu m-am certat cu părinții, nu m-am certat nici cu el, m-am luat cu el și ne-am dus. Zic așa, poate e mai bine și automat, neavând unde să stăm, că ne-am pornit pur și simplu de capul nostru așa, dintr-o scânteie, că el vrea să-mi dea pace, eu am zis, lasă că îmi dai pace și ne-am luat și ne-am dus. Deci fără să zicem nimănui nimic, automat, fiind pe drum, nu puteam să merg la facultate, să mă duc la repetiții, nici așa că era mai greu. Totuși nu te poți duce în hainele cu care poate dorm noaptea asta, nu poți să mergi, totuși să ieși în oraș. Și astfel am renunțat din cauza circumstanțelor la anumite lucruri care le făceam. Care ulterior, după ce cât de cât ne-am redresat, am început. M-am dus iarăși ca să termin facultatea, am fost iarăși să cânt încoace încolo, că a fost o nuntă, un botez, un chef, așa, treptat. Pentru ca relația noastră să funcționeze, din punctul meu de vedere, am făcut amândoi anumite compromisuri. Mă refer în sensul că eu am fost nevoită să renunț la unele lucruri care poate chiar îmi făceau plăcere și am făcut chestia asta practic o viață, iar el, iarăși fiind învățat într-un anumit mediu, măi, gata, mergem, furăm, bem, asta facem, a renunțat și el. Deci, practic, de ambele părți, acum nu neapărat compromisuri, dar a trebuit renunțat la unele lucruri cu care eram obișnuiți pentru a fi împreună și să începem să clădim ceva nou. Așa, deci de-a lungul timpului, chiar dacă am trecut prin greutăți de la început, într-adevăr, Nicu era foarte descurajat, pentru că, știți cum e, niciun sprijin din partea nimănui, pentru că noi am renunțat inclusiv la mama și la tata care ne ajutau să fim numai noi doi, normal, te simți descurajat în momentul ăla, dar așa treptat a prins încredere, văzând că am fost alături și am fost tot timpul împreună, că practic eram, știți cum, de nedespărțit. Practic în permanență eram împreună. Și atunci, normal, încep să capeți încredere și cu timpul se rezolvă toate. Deci au apărut încet oportunități. Am rămas însărcinată, am născut-o pe prima fetiță, era cel mai bucuros că își dorea din suflet, de la început zicea, vreau să fie fetiță, sper din suflet să fie fetiță, era visul lui. După aia a reușit să-și găsească un loc de muncă care să fie mai bun, aveam deja unde să stăm, am început să ne înțelegem bine și cu părinții mei, ne ajutau strict cu ce aveam nevoie, deci mai ales legat de copii, cu absolut tot, inclusiv și acum, și încet a început să ajungă pe drumul bun față de cum era și să prindă și el încredere, văzând că se deschide încet câte o ușiță și mult mai bine. Pot să spun că am un motiv de bucurie că a crescut, a perseverat, adică în sensul că a reușit să schimbe în primul rând comportamentul, că și la început normal avea un alt fel de comportament, nu față de mine, dar în general s-a schimbat și văzând că are încredere și toate, normal, e un motiv de bucurie pentru mine, că alături de el, acum nu pot să zic că am crescut din punct de vedere profesional, pentru că nu am mai excelat la fel de mult în domeniu, dar mă simt bine că am realizat o familie, că mi se pare că este o realizare mare. Că nu oricine, chiar dacă foarte multă lume își dorește o familie, dar poate nu toată lumea are posibilitatea și noi, chiar dacă am trecut prin lucrurile grele care au fost, totuși am reușit ca să fim o familie, să avem copii și să ne menținem uniți. Pot să spun că sunt mândră în momentul în care mă gândesc la Nicu, în momentele în care îl văd că e bucuros, fără a fi alături de oamenii care pot să zic că îi făceau plăcere sau poate așa se gândea că îi face plăcere, fără să fure, fără să facă infracțiuni, fără să fie violent. Deci poate să fie fericit pur și simplu din lucruri mici. Că practic astea le avem. Se bucură, de exemplu, de o notă bună a copiilor, de un concurs, ne bucurăm de orice lucru mărunt, dar e bucuria simplă, nu bucuria din ceva rău. Lucru care mă face să mă simt cel mai mândră legat de relația noastră este că am reușit să ne menținem uniți. Indiferent prin câte greutăți am trecut, am rămas uniți. Nu ne-am despărțit, chiar dacă poate eram de multe ori pe punctul de a face chestia asta. Noi niciodată nu am renunțat unul la celălalt, nici n-am părăsit copiii cum fac alții, am rămas uniți, indiferent de situație. Eu cred că din această nouă etapă a vieții mele, practic pot să zic că a fost o etapă nouă, cred că am învățat că dacă ai încredere în oameni și îi ajuți să crească alături de tine, poți să rezolvi ceva, decât să îi faci unui om rău sau să-l jignești, să-l descurajezi, mai bine fii alături de el,
ajută-l, că atunci, nu știu, probabil te simți mult mai bine tu, că faci un gest bun, decât să faci un gest rău sau să-l lași pe om să decadă știind că tu poți să faci ceva ca să-l ajuți, mai bine de caz. Deci nu mi se pare ok și eu cred că și comportamentul lui față de oameni s-a schimbat foarte mult de-a lungul acestei perioade în care suntem împreună, dat fiind faptul că el povestea că avea înainte anumite altercații mai ales cu cei de etnie maghiară și acum avem prieteni, pot să spun, și de etnie romă, și de etnie maghiară, și de mai multe nații, ca să pot spune așa, și nu mai are acea ură care spunea el că o are, pur și simplu îi consideră oameni, deci suntem egali, suntem, că eu sungur, că-s român, că-s țigan, suntem oameni, povestim, discutăm și ne înțelegem bine.